asistenți medicali români care timp de 2 săptămâni au ajutat pe colegii lor din Milano să-i trateze pe bolnavii de COVID-19. Personalul medical din România a lucrat în Italia pe bază de voluntariat sub egida mecanismului de protecție civilă al Uniunii Europene. Cei 15 medici și asistenți vor fi întâmpinați de premierul Ludovic Orban. Cu același avion militar vor puse și echipamentele medicale nate de Sfântul Scaun prin bunăvoința Papei Francisc autorităților locale din Suceava. SRI avertizează pe românii care au telefoane mobile cu Android să nu deschidă mesajele cu sintagma detalii secrete COVID-19, întrucât acestea conțin un virus informatic ce permite furtul datelor bancare. Odată deschis, mesajul invită utilizatorii să acceseze un link ce conține informații despre noul coronavirus, iar în același timp este descărcat automat și un fișier care infectează telefonul și oferă acces ilicit la datele și aplicațiile bancare instalate. De asemenea, virusul poate memora și transmite apăsările pe tastele virtuale. SRI recomandă verificarea de urgență a conturilor bancare pentru a depista eventualele accesări neautorizate. În cazul în care aveți suspiciuni de infectare a dispozitivului mobil, este indicat să resetați complet telefonul și să schimbați datele pentru autentificarea în dispozitiv și în aplicații. 44.000 de euro s-au strâns până acum din donații prin campania Alături la Greu, inițiată de Arhiepiscopia Sucevei și Rădăuților. Banii vor fi folosiți pentru achiziționarea de aparatură medicală cu care vor fi dotate spitalele din județ. Mihaela Buculei relatează. Arhiepiscopia Sucevei și Rădăuților a demarat această campanie de strângere de fonduri pentru a veni în sprijinul sistemului sanitar din județ. După ce la începutul lunii aprilie, Arhiepiscopia a donat Spitalului Sucevean aparatură medicală în valoare de 100.000 de euro. Donații importante au fost făcute de mănăstirile Putna, Voroneț, Sihăstria, Putnei și Humor. Scopul pe care și l-au propus organizatorii campaniei este să adune 100.000 de euro pe platforma web, în română și în engleză, Alături la Greu. În cadrul campaniei s-au reunit voluntari care și-au propus să sprijine camerele medicale din Suceava cu aparatură și echipamente de protecție, dar și persoanele vulnerabile, bătrâni, bolnavi, persoane fără ajutor, cu hrană și medicamente la domiciliu. Oamenii care lucrează la platforma Alături la Greu sunt voluntari, dintre care 35 din Suceava. Aceștia s-au adunat împreună pentru a sprijini și mai mult acțiunile umanitare ale bisericii. Pandemia noului coronavirus a provocat cel puțin 197.000 de morți în întreaga lume de la declanșarea sa în decembrie în China, relevă un bilanț întocmit astăzi de France Press din surse oficiale. Peste 2.800.000 de cazuri de infectare au fost oficial diagnosticate în 193 de țări și teritorii de la începutul epidemiei. Totuși, acest număr nu reflectă decât o parte din cel real de contaminări, deoarece multe țări nu testează decât cazurile care necesită spitalizare. Dintre acestea, cel puțin 760.000 sunt în prezent considerate vindecate. Statele Unite, care au raportat primul deces de COVID la începutul lunii februarie, este țara cea mai afectată, cu peste 51.000 de decese la 900.000 de cazuri. Cel puțin 99.000 de persoane au fost declarate vindecate. După Statele Unite, cea mai afectată țară rămâne Italia, cu aproape 26.000 de morți, urmată de Spania cu circa 23.000, Franța cu peste 22.000 și Marea Britanie cu aproape 20.000 de morți. Datele meteo acum, la această oră, cerul este parțial noros în vestul, în centrul și în nord-estul României și mai mult senin în rest. Vântul are intensificări în nordul Moldovei, în nord-vestul Transilvaniei, în Crișana și în zona montană înaltă. Maximele termice se încadrează între 16 și 26 de grade, ceva mai scăzute pe litoral. Soare acum la București, 24 de grade și o presiune atmosferică de 745 de milimetri coloană de mercur. Sport acum cu Răzvan Tomescu. Bună ziua! Bun găsit, doamnelor și domnilor! Liga Profesionistă Americană de Fotbal a anunțat un record de audiență înregistrat la prima fază a draftului organizat aseară. Peste 15,6 milioane de telespectatori au urmărit prima fază a draftului, ce precede în mod obișnuit o nouă ediție de campionat în fotbalul american. În plină criză pandemică cu coronavirus, acest eveniment s-a bucurat de o largă audiență în mare. La Radio Vocea Evangheliei ați ascultat știri preluate de la Radio România Actualități. Publicitate. Hei, Vasile! Vasile! Ce-ai de tremure și... Ai și ai primul cuvânt în quiz? Nu, dar tocmai expirat
Mesaj de interes public. Salvează viața, păstrează distanța, fii responsabil. Măsuri obligatorii de protecție împotriva noului coronavirus. Nu există în cazul decât dacă este absolut necesar. Rămâneți acasă dacă aveți peste 65 de ani. Spălați-vă des pe mâini și întotdeauna imediat ce reveniți acasă. Nu vă atingeți ochii, nasul sau gura cu mâinile neigienizate. Evitați contactul direct, mențineți cel puțin 2 metri față de ceilalți. Nu puneți mâna pe suprafețe atinse frecvent și de alte persoane. O campanie inițiată de Guvernul României. Fiecare zi, spitalele din România au nevoie de sânge. Mii de operații așteaptă sângele tău. Programează donările din fiecare an. Fii un erou anonim. Fiecare picătură de sânge contează. Vorbește-le celor apropiați despre donare. O campanie națională a Institutului Național de Hematologie Transfuzională de conștientizare a nevoii donării de sânge și plasmă. Campania se adresează persoanelor cu vârsta cuprinsă între 3 și plus 50 de ani. Pentru detalii, caută familia Stop pe rețelele de socializare. Te vedem la donare. Mesaj de interes public. Până pe 25 mai 2020 poți hotărî destinația a până la 3,5% din impozitul pe venitul tău deja plătit către stat anul trecut. Un procent mic pentru tine, alături de alte procente venite de la alți susținători, pot deveni o sumă importantă pentru a sprijini producția și difuzarea programelor noastre. Formularul 230 poate fi descărcat de pe rvsibiu.ro, completat și trimis online la administrația fiscală. Pentru informații referitoare la felul în care acest formular poate ajunge la noi, sunați la 0730 014 577. 3,5% din impozitul pe un salariu mediu poate acoperi costurile unei ore de emisie. Fără să te coste nimic, poți susține o oră de transmitere a Evangheliei. Investește ce nu poți păstra, ca să rămână ceea ce nu poți pierde.